Primarea aceasta cu umbre de plumb, sub cerul ce-și lasă pustia, trăim viața aceasta purtând al nostru jug, cu dorul aprins să ajungem curând acasă la Domnul. Privim peste ani cum se duc fără zvon, lăsând în urmă doar dorul, cu lacrimi, adesea fierbinți de cuptor, suspine nescrise, simțite în fior și dor după Domnul. Rămân clipe sfinte, semnate cu foc, privind cum se încinge cuptorul, războaie prin lume și boli fără leac, creștini care mor ancorați de catarg, iubindu-L pe Domnul. Ce scumpă e viața când Domnul e steag și sigur e viitorul. Cântarea și ruga, cuvântul e drag și orice ar veni, fie vânt, fie val, mai bine cu Domnul. Nu pot atrăi fără sublimul parfum, ce-l simt cercetându-i cuvântul, sorbind din misterul ce-l ține ascuns în firele albe, cu scrisul de sus, cuvântul e Domnul, cărarea cea dreaptă e greu de parcurs, când far și dreptar este omul. Dar Iisus ne-a învățat să privim în cuvânt și numai așa vom ajunge curând acasă la Domnul. Frumoasă va fi ziua nunții din cer, la pieptul sfârșise va dorul, biserică scumpă, ce aștepți cu mult zel, nu-i mult și apare cel sfânt, cel etern, iubitul meu, Domnul, și fi vor atunci bucurii fără hotar, când debarcavom în portul, pe malul doric, pe țărm de cristal, cu acei ce-au cântat, ce-au slujit cu mult har, cu cel ce a fost răstignit pe calvar, cu Iisus, cu Domnul. Amin.